Salutare, dragi iubitori ai previziunilor astrale și bine ați venit la o nouă incursiune în lumea fascinantă a horoscopului. Astăzi vom discuta despre un subiect care ne macină pe toți la un moment dat. Compatibilitatea în dragoste. Mai exact, vom explora 6 cupluri de zodii care, conform astrelor, pur și simplu nu sunt făcute să fie împreună. Știm cu toții că dragostea este complexă. Uneori, chiar și cele mai improbabile perechi reușesc să construiască o relație minunată, solidă, bazată pe efort și compromis. Însă există și situații în care, oricât am încerca, stelele par să ne fie potrivnice. Diferențele de caracter sunt atât de mari, încât o conexiune armonioasă devine aproape imposibilă. Dacă ești curios să afli dacă te regăsești pe această listă sau pur și simplu vrei să eviți o posibilă suferință în dragoste, rămâi cu mine până la final. Vom descoperi împreună care sunt acele perechi de zodii a căror legătură este, de cele mai multe ori, sortită eșecului. Prima pereche de pe lista noastră este formată din Berbec și Rac. Berbecul este un vulcan de pasiune. Impulsiv, romantic și direct. El se aruncă cu capul înainte în dragoste și nu se sfiește să își arate sentimentele prin gesturi mărețe. Pe de altă parte, Racul, sensibil și sentimental, are nevoie de timp, de siguranță și de dovezi de încredere înainte de a-și deschide inima. Până când Racul se simte suficient de confortabil pentru a se implica emoțional, Berbecul, nerăbdător din fire, va interpreta deja această prudență ca pe o lipsă de interes și cel mai probabil își va muta atenția în altă parte. Este o poveste despre ritmuri diferite care rareori se sincronizează. Continuăm cu un duo plin de scântei, dar nu neapărat în sensul bun. Gemenii și Scorpionul. Gemenii sunt spirite libere, comunicative, care iubesc noutatea și își asumă riscuri fără să stea pe gânduri. Această natură spontană îl poate speria pe Scorpion, care este exact opusul. Scorpionul caută profunzime, control și are nevoie să știe în permanență unde se află partenerul său, construind o legătură bazată pe loialitate absolută. El își dorește o relație serioasă, de lungă durată, în timp ce geamănul, adaptabil și curios, se plictisește repede și fuge de orice formă de angajament care îi îngrădește libertatea. A treia combinație problematică este cea dintre Capricorn și Săgetător. Capricornul este arhitectul zodiacului. Ambițios, perseverent și cu o etică a muncii de neclintit, el pune cariera și stabilitatea pe primul loc. Aceste calități îl fac un partener de viață ideal pentru cineva care caută siguranță. Însă aici intervine Săgetătorul, aventurierul, mereu în mișcare, spontan și imprevizibil. Săgetătorul crede că farmecul său personal îl poate scoate din orice încurcătură și că orice greșeală poate fi iertată. Ei bine, aproape orice, pentru că seriosul și pragmaticul Capricorn nu este deloc dispus să treacă cu vederea lipsa de responsabilitate. Mergem mai departe cu perechea Taur și Vărsător. Taurul este simbolul stabilității, al confortului și al predictibilității. El caută o relație sigură, liniștită, în care să își poată construi un cămin. Pentru Vărsător, acest concept de stabilitate se traduce adesea prin monotonie și plictiseală. Vărsătorul este un vizionar, un spirit rebel care are nevoie constantă de stimulare intelectuală și de noutate. Chiar dacă își propune să fie fidel, dorința sa de libertate și de experiențe noi îl poate împinge spre infidelitate. Relația dintre pământul ferm al Taurului și aerul imprevizibil al Vărsătorului este, din păcate, sortită eșecului. A cincea pereche incompatibilă este formată din Leu și Pești. Aici avem o confruntare între foc și apă. Peștii sunt creaturi de o sensibilitate extraordinară, empatici, visători și profund conectați la emoțiile celor din jur. Ei simt totul la o intensitate maximă. Leul, pe de altă parte, este regele zodiacului. Strălucitor, încrezător și adesea egocentric, el caută admirație și vrea să fie în centrul atenției. Leul nu se preocupă la fel de mult de stările subtile ale celorlalți, fiind concentrat pe propria sa bunăstare. Într-o astfel de relație, sensibilul pește se va simți neglijat,
și neînțeles, ceea ce va duce inevitabil la tensiuni și conflicte aprinse. Și am ajuns la ultima pereche de pe lista noastră, Fecioara și balanța. Fecioara este analitică, pragmatică și cu picioarele bine înfipte în realitate. Ea vede lumea prin lentila logicii și a detaliilor practice. Balanța, în schimb, este o visătoare incurabilă, o idealistă care trăiește într-o lume a posibilităților infinite și a standardelor foarte ridicate. Optimismul balanței, care crede că totul este posibil, poate fi inspirator pentru unii, dar pentru Fecioară acest lucru pare pur și simplu nerealist și lipsit de fundament. Ceea ce pentru balanță este frumos și armonic, pentru Fecioară poate părea superficial și ineficient. Acest conflict între pragmatism și idealism face ca relația lor să fie o provocare constantă. Acum că ați aflat cele 6 cupluri de zodii incompatibile, sper că aceste informații vă vor fi de folos. Rețineți însă că astrele predispun, dar nu impun. Cu efort, comunicare și multă înțelegere, orice obstacol poate fi depășit. Eu vă doresc multă sănătate și o relație de cuplu bazată pe sinceritate, încredere și iubire. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Dacă v-a fost cu folos acest material, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și să ne revedem data viitoare cu noi previziuni astrale. Pe curând!